Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Utilaje și Tehnologii. Astăzi vom vorbi despre combinele agricole, utilaje indispensabile fermierilor ce dețin culturi mari. Potrivit unui recensământ privat făcut în vara lui 2011, a reieșit că parcul de utilaje agricole din România numără 25.000 de combine. Dacă luăm în calcul toate fermele din țară, asta înseamnă că numai 1% dintre ele dețin astfel de utilaje. Atunci când scoatem din calcul fermele sub 3 hectare, procentul celor care posedă utilaje sare de la 1 la 9% în cazul combinelor. Trebuie să privim însă această statistică cu atenție și să avem în vedere că aceste utilaje sunt importante la suprafețe mari și mijlocii, unde majoritatea fermelor dețin cel puțin o combină. Combinele noastre, dacă e să discutăm, sunt rentabile undeva de la 500 de hectare în sus. Dar, așa cum v-am spus, există alte forme de alte tipuri de combine și alte forme second hand sau în care, să spunem, îți poți permite o combină de la 250-300 de hectare. Potrivit studiilor, în ultimii 10 ani s-au realizat investiții semnificative în reînnoirea parcului de mașini agricole în România. Printre factorii care au contribuit la realizarea acestor investiții de modernizare se numără fondurile europene puse la dispoziția fermierilor, creditele speciale de cofinanțare și apariția utilajelor second hand. În ciuda acestui fapt, în momentul de față, aproape 80% dintre utilajele pe care fermierii din România le utilizează pentru a-și lucra pământurile sunt mai vechi de 10 ani, 30% fiind rata utilajelor mai vechi de 20 de ani în câmp. Sunt foarte multe combine vechi și second hand aduse în țară, pentru fermieri care nu au reușit să intre într-un sistem profesional de lucru, dar pe de altă parte sunt și ferme foarte dotate cu 130 de combine, ferme care lucrează profesionist, care au înțeles ce înseamnă să ai utilaje performante, să poți să faci recoltatul la timp și cum trebuie, să nu pierzi din producție, pentru că acum producția este destul de scumpă și prețurile sunt destul de mari și nu-ți permiți să, după ce ai investit un an de zile, ai băgat bani în pământ, când trebuie să recoltezi, să lași ceva pe câmp, pentru că nu ai niște combine performante. Acolo unde s-au făcut într-adevăr investiții, vorbim de ferme moderne, performante, cu suprafețe mari, al căror număr a crescut semnificativ în ultimii ani. Aceste exploatații își permit să investească în utilaje agricole chiar și fără ajutorul subvențiilor disponibile. Totuși, datele arată că doar 10% dintre fermieri se gândesc să-și achiziționeze o combină nouă în viitor. Piața de combine este în jur de 500 de combine pe an, deci cam atât se importă de la toate brandurile. A fost anul trecut, a fost un an mai slab față de acum 2 ani, dar cred că și aici va trebui să crească piața. În ceea ce privește criza economică, în acești, să zicem, 4 ani, s-a simțit o diminuare a interesului fermierilor pentru utilajele noi și este posibil să crească, preconizați o creștere în viitor? E clar că nu s-a simțit nicio diminuare. Nevoia de utilaje este mare și trebuie să fie susținută. Este obligatoriu să crească în viitor, pentru că nivelul la care suntem astăzi, este, din punctul meu de vedere, este un nivel foarte mic și asta înseamnă că ținem fermele într-un stadiu de menținere săracă și cred că ar trebui să existe un ajutor mult mai consistent pentru fermieri, pentru că sunt foarte multe terenuri nelucrate, sunt foarte multe terenuri lucrate prost și asta ne afectează pe noi ca țară, în general, pe buget, în general, pentru că am putea produce mult mai mult, cu valori mult mai mari și nu o putem face pentru că nu se lucrează cum trebuie, nu sunt utilaje, fermierii nu sunt ajutați să poată producă să poată produce la capacitate maximă. Cum vedeți dumneavoastră rezolvarea acestei probleme? Nu știu, un ajutor din partea statului și cum ar putea veni el? Sunt multe forme de ajutorare. În primul rând, eu mă leg în continuare de fondurile europene, care
chiar asta au interesul să facă și vor să facă, dar prin diverse metode sunt deviate în diverse direcții și nu sunt canalizate strict pe măsurile normale care ar trebui să fie, și aici mă refer la utilaje agricole, la partea de irigații, care iar lipsește și trebuie făcută. Așa cum știți, România a fost tot timpul o țară agricolă, chiar pe timpul lui Ceaușescu, am reușit să trăiesc ultimii 10 ani să văd cum s-a trăit atunci. Ceaușescu a exportat toate produsele agricole și din exportul de produse agricole a reușit să plătească toate datoriile pe industrie și să realizeze și ceva miliarde de dolari la vremea respectivă, numai din agricultură. Noi nu mai suntem în stare să facem asta pentru că pur și simplu nu ne focalizăm pe agricultură cum trebuie. Se fac, sunt niște măsuri, dar sunt niște măsuri vagi, care au efect foarte slab și ar trebui să intrăm într-o dinamică europeană și să facem și din agricultură cum spunem și la combine, flagship, vârf de lance al industriei românești. Ca urmare a creșterii sensibile a prețului cerealelor în ultimii ani, conceptul de proiectare a combinelor a trebuit și el modificat. S-au îmbunătățit considerabil nu doar cele mai importante performanțe ale combinelor, ci și cele legate de treierat și de o prelucrare de calitate a boabelor. Avem un, pot să spun, cel mai modern sistem de treierat. Este sistemul cu flux axial. Iar combinele ca putere se împart la noi în două game. Avem o gamă de la 270 până la 480 de cai și a doua gamă de la 480 la 573 de cai. Este gama mare. Noi avem combine foarte performante. Ce se întâmplă? Combinele inițial, când s-au inventat combinele, convenționale cu tobe de batere, combine care au fost folosite 100 de ani, dar care, din păcate, sunt limitate la producții mai mari de 20 de tone pe oră. Și acum 30 de ani, noi am inventat un sistem care a reușit să mărească producția și să trecem peste această valoare limită de 20 de tone pe oră. Bineînțeles că industria ne-a copiat, au încercat tot felul de sisteme hibride care într-adevăr concurează cu noi, dar pot să afirm cu mândrie că avem singurul sistem flux axial care a fost inventat de la început și funcționează în continuare și cred că va fi soluția cu un rotor pentru combinele, pentru performanțe maxime la combine. Mai precis, rotorul axial este mult mai compact pentru a proteja mai bine cultura. Se realizează astfel un procent redus de spargeri. Acesta rezultă din modul de batere. Baterea se face prin frecare elicoidală continuă și nu prin lovire, ca în cazul combinelor cu tobă transversală. Există posibilitatea reglării timpului de menținere a produsului în zona de batere și separare, ceea ce permite o foarte bună reglare a combinei în funcție de gradul de batere a diferitelor tipuri de cereale. Ce rezultă? O mai bună productivitate în lucru și o mai bună calitate a produsului recoltat. Turația rotorului în funcție de tipul de cultură este selectată în 3 trepte grație unei cutii de viteze. Acest lucru permite o mai bună protecție a variatorului și în același timp selectarea optimă a turației de lucru în funcție de cultură, eliminând spargerile în special de porumb și soia. Sistemul de ventilație lucrează sub presiune, adică se creează presiune în casa sitelor. Reglarea se face prin deschiderea sau închiderea sitelor.
Pe lângă sistemul de treierat, noile combine poluează mai puțin și cel mai important pentru fermier, au un consum mai mic de carburant. Sunt combine care sunt prevăzute să respecte standardele de poluare Tier 4. Deci, așa cum știți, de la an la an apar norme noi de poluare și noi suntem prezenți tot timpul cu ultimele modele care sunt disponibile la nivel global și sunt în vârf de piață. Folosind utilaje noi, crești și productivitatea muncii tale, însă cele mai recente modele de combine aduc cu sine, pe lângă calitate, și gadgeturi care fac mult mai ușoară urmărirea de către fermier a cheltuielilor cu lucrările agricole. Combinele noastre vin standard cu tocătorul de paie. Este un accesoriu care este cerut de fermieri. Pot să-l folosească, pot să nu-l folosească. Este foarte bun pentru a toca paiele foarte mărunți și a le împrăștia pe suprafața de teren ca să poată fi reintegrate în circuitul agricol. E distribuitorul de plavă, deși tot la fel toate combinele noastre sunt dotate cu așa ceva. Avem, în general, sistemul GPS de control. Este iar o parte opțională care este din ce în ce mai mult cerută și aproape că există. În ultimul timp, senzorii de umiditate și greutate a recoltei sunt ceruți din ce în ce mai mult și încă nu sunt standard, dar cred că în câțiva ani vor deveni standard pe combine. O noutate importantă este managementul paielor. Combinele mai vechi erau criticate pentru că nu lăsau paiele în urmă, ci le tocau. Acum, noile combine au posibilitatea de a lucra cu sau fără tocător. Acesta este dispus perpendicular pe axul rotorului, are 126 de cuțite și este montat în structura de rezistență a combinei. De menționat este faptul că există posibilitatea recoltării rapiței cu header-ul de păioase. Modelul este dotat cu un ridicător de culturi cu o extensie de 50 de centimetri și cuțite verticale pe fiecare parte. Pentru a intra în posesia unei astfel de combine ultramoderne, îți trebuie un buget serios. Acum vom înțelege de ce doar marii proprietari de exploatații agricole își pot permite să țină pasul cu tehnologia. Generic, plecăm undeva de la 160.000 în sus. Acum depinde ce headere folosesc, câte headere folosesc, are un anumit header pentru cultura de păioase. La headerul de cultura de păioase, de exemplu, dacă este și rapița, există niște cuțite suplimentare. Headerele noastre toate sunt vari feed, deci se pot masa de tăiere se mărește hidraulic de nou comandă din cabină, dar sunt cuțitele de rapiță separate, deci care cresc prețul header-ului, după care sunt header-ele de porumb, sunt header-ele de floarea soarelui, depinde de cultură, toate aceste header-ele înseamnă investiții, înseamnă niște bani în plus. La suma de achiziție a unei combine trebuie să adăugați și costurile cu întreținerea. La fel ca la un automobil, există consumabile ce trebuie înlocuite periodic, la care se adaugă diferite defecțiuni neprogramate. În perioada de întreținere
este ciclică, la 250 de ore trebuie schimbate uleiuri, filtre, motor, la 500 sau 1000, depinde de combină, apar reductoare, niște uleiuri în reductoare de schimbat. Din fericire, combinele noastre nu au foarte multe curele, deci partea asta dispare. În sfârșit, ca și întreținere, pot să vă spun, combinele noastre, spre în comparație cu alte tipuri de combine, sunt mult mai economice. Nu au atâtea piese în mișcare, sunt chiar recunoscute pentru a fi niște combine foarte simple și foarte ușor de întreținut. Pentru a rămâne niște combine ușor de întreținut și fără costuri mari de reparații, indiferent de marcă, ele trebuie exploatate atât timp cât este durata lor de viață. Odată ce depășim această barieră, productivitatea utilajelor va scădea, iar raportul cost-beneficiu va suferi și el modificări serioase. De aceea, Radu Lupu atrage atenția fermierilor cu privire la achiziționarea de utilaje la mâna a doua. Cum la utilajele second hand este chestie de noroc. Poți să iei un utilaj second hand foarte ieftin, îl iei din străinătate, îl aduci în țară, îți lucrezi un an, doi, trei ani cu el, ți-ai scos banii pe el, tot ce îți produce în continuare este plus valoare și e un mod avantajos de a-ți rezolva problemele în condițiile în care nu poți să investești pentru utilaje noi. Dacă ai posibilitatea să investești, să ai utilaje noi, să te bazezi pe ele, ar fi o păcat să mergi pe gama de utilaje second hand, care în varianta nefericită te pot lăsa în mijlocul campaniei, poți pierde producție, nu vorbesc de nervi și multe altele care apar exact în acea perioadă și asta pentru că nu s-a dorit o investiție în utilaje noi. Deci sunt bune pentru cei care nu își permit utilaje noi și pentru cei care nu au contracte ferme și nu lucrează într-un sistem foarte bine pus la punct. Așa cum v-am obișnuit, tinerii agricultori au un loc rezervat în materialele noastre. Nici de această dată nu îi vom dezamăgi, chiar dacă pentru mulți dintre ei combina agricolă poate fi un vis greu de realizat. Tinerii fermieri, din ce am văzut eu pe ultimele programe, pot să meargă pe suprafață agricolă, în general încep de la 70 de hectare, 100 de hectare. E o suprafață la care, sincer, nu se justifică cumpărarea unei combine, decât second hand, ceva ce poate să găsească în străinătate și de dimensiuni mai mici. Dar la fel de bine pot închiria combine performante de la vecini din zonă de undeva, probabil, unde pot realiza la fel cu costuri mici, fără nevoie de investiție, să-și strângă marfa de pe teren. În finalul interviului l-am provocat pe Radu Lupu să ne dea un pronostic în privința momentului în care România își va atinge sau măcar va tinde să ajungă la potențialul său agricol. N-aș vrea să-l citesc pe Brucan, dar cred că e nevoie de zeci de ani pentru a schimba multe mentalități și moduri de lucru, atât în agricultură, cât și în sistemele de management al fermelor și, în general, ca macrostructura agriculturii. Pentru o agricultură profitabilă este nevoie de un management profesionist, de semințe de calitate și de utilaje moderne. Așadar, nu ezita să luați cele mai bune decizii pentru ferma dumneavoastră, mai ales dacă aveți posibilitatea materială.